Salutare lume, și eu sunt Patrick, astăzi o să jucăm Case Simulator 2. cum poți vezi. Azi vreau să câștig azi un cuțit, dar nu mi-a reușit. Am spus că frumos, poate câștig acum un cuțit. Stăm la Croma 3, că nu e bună asta. Și nu uitați să dați likes, subscribe și să vă abonați și să distribuiți acest video la alți prieteni să-l vadă și noi rămânem cu episodul. Ați văzut aia? Trecerea cuțit. Skylar standard. $2. Cred că nimic bun aici. Pentru altă cutie. Croma 3. Bravo. Bravo rău. Nu vrea să-mi duce cuțit, pur și simplu. Aici am câștigat un cuțit. La un prieten. Oh, bravo. Nu vedeți, pe locul 3. Aproape pe ultimul. Aolos. Era bună. Gaila. Dau încă o treabă. APP. Maxi. Până un pic. Pauză și revin. Bun, am revenit. Maxi. Normal. Eu filmez până când închid episodul, când o să iau un cuțit. Era la rând. 10 start, 9. Ce putea să fie altceva? 9. Era bună aia. Bunuța aia. Rata norocului este Skylar. Battle Scar. Trebuia dragonul. Skylar. O, ce mai vrea farmă din lume. Pe ultima. Pe prima.
Nu. De ce? Ce mi s-a întâmplat asta mie? Îmi spuneți. Dă încolo de treabă. Yes, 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 yes. Yes, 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 ce mi-a picat, ce mi-a picat. Cuțitul. Cailarul. Factoriniu, 31 de dolari. Factoriniu. Ciuciu. Nu am ciuciu. Să fac pe ea de... Ce nu suport fazele astea. Start acolo. Fazele astea. Oh, col de treabă. Bă, dar ce nu pică cuțit? Bine să mă dau cu capul de pereți. Yes, yes, I. 27. Yes. Deci dacă nu pica cu cuțit, mă dau cu capul de pereți. Așteptați-mă un pic. Gata, am dormit. Nu stăm undeva. Obesit. Da, cum de treabă. Era bună și asta. 4 dolari. Nu se ții. Ai, la rută. Minialware. Să fac pe ele minialware. Yes, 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 yes. The best of the best. Yes. Bun, rău. Cuțitul. Cailar. Bă. Ei, dai și un factoriniu. Ați văzut cuțitul? Stați un pic. Gata. AVP. Ue, 42 de dolari. Ai, asta de bănuți. Cea mai prea fan din locul ăsta. Miniaur. Well. Hai să dăm la cobblestone. Ce ne picăm, dar odată dăm cobblestone. Nu-mi place. Să fac pe ea de ouălă. Dacia anul. Vorbesc serie. Seria asta. AVP. Cât e? 42. Doamne, factoriniu. Factoriniu, doamne, uitați ce e. Că la și încă o dată. Deci dacă factoriniu
Nu. Tot ăla. Iar gailarul. Dacă nu-i gailarul, trebuie să fii cea mai prea farmă din joc. Să cuțitul. Era dragon. Nu, bă. Că nu sunt 14 minute, deci dacă nu-mi da ceva bun, închid episodul. Să mă joc eu simulator. E simulator. Cine mi-a spus, doamne, de jocul ăsta? Că-l bat. Cea mai prea farmă din joc. Am înțeles. Da. Nu uit. Să pice. Hai să nu ne uităm să pică. Ciu, că nu-mi pică bun. Și încărcătorul ăsta mă enervează până la... Te omor încărcătorule. Mă enervează încărcătorul. Dar la început e cuțit, dacă ar fi mai la final, l-aș lua și eu. Uite-l. Dă-mi cum de treabă. Ăsta. Deci dacă îmi pica, puteam să mă calce mașinile, dacă pica. Mă enervează. Și doamne, am cuțit. Bine. Încercăm. 1 minut la dispoziție. Dacă nu pică ceva bun, 1 minut. Eu mă stau cu capul de pereți după video. Deci, nu uit. Haide, cât mai avem? De 2 ori. O dată. Și mai încă o dată. Ceva bun. Ultima speranță. Ultima... Și încă o dată. Ultima cutie. Îmi putea ceva. Și încă o dată. Ceva bun. Nu, e bun. Cea mai praf. Încă o speranță. Ultima cutie care o să o deschidem. Nu o să ne uităm. Pa, ne vedem data viitoare.